meu, asta este. Măi, omule, ia-ți materialul și du-te sună. Dă-mi banii mei să-mi iau material, că am muncit cu banii ăștia, le-am strâns bani cu bani. Dă-mi bani, că nu plec de aici. Aici stau, să-mi dai banii mei. Care ar muncit 2 ani să fac Ia uite, mă, nu te de bani. De ce să-mi iei bani? De ce să-mi iei mai mult pe metru dacă e peste tot așa? Peste tot? Tu ce fac? Ce mă iei? Da, ce mă iei? Tu ce faci dracu, băi, soție? Ce mă iei? Tu ce dracu, ce mută? Ce veni pe ale mele? Dai restul de bani. De ce? Să aduc material să uite, m-a bătut băietul în stradă. Doamna, M-a bătut la magasin acolo, că de ce am dat mai mult eu? Măi, omule, peste tot e 220 metri am grom. Tu de ce mi-ai luat 280? Îmi dai banii mei. Mă duc la poliție, nu mi-ai dat hârtie. Nu mi-ai dat nimic. Dă-mi banii mei înapoi, nu pleci de aici. Îmi dai banii mei. De viață ce-am face Dumnezeu. Da, atunci. Am muncit o grămadă să se facă, să ia pe tine casă. De ce să-mi iei cu 280 de metri metru dacă e 200 iau un grom tot? Hai cu mine oriunde ei. Hai cu mine peste tot. Dacă nu-i 220, e ce le dat deja. E 200, iau un grom 20. De ce mi-ai 280? Îți da material și dă-mi banii mei. Unde-i băiatul tău? El a plecat, m-a bătut. Sune, vine aici, sune. Măi, m-a omorât, m-a bătut în drum acolo, că de ce am vrut, de ce am adus omul ăsta, de ce l-am găsit. Că nu m-a dus la omul ăla să-mi ia material. Uite la omul ăsta, e 220. Așa, are un și să dau în grom 150 de metri. Dacă matale ți-ai bătut joc de mine, dăm restul de bani că-ți face și ia 220. Ia 230. Dăm restul înapoi. Nu face joc de mine, că te pun la blăstări, că pun la lumânări, că nu-ți faci banii alea averii. Dar eu te pun la blăstări dacă nu-mi dai banii mei, munca mea care am muncit-o. Am muncit pe banii alea să-mi ia pierdere. De ce mi iei tripul? De ce? Ai văzut cine era aici? I-am dat bani. Că nu plec de aici niciodată. Îmi dai banii mei, că eu n-am luat material să vând, să fac șobuc. Eu l-am luat pentru mine și m-ai înșelat. Și ți-ai bătut joc de mine. Îmi dai banii mei, ți-aduc marfa înapoi. Iasul ni sale cearele. Dă banii. Nu ia nicio marfă, îmi dai banii mei să-mi ia marfă de care vreau eu de la oameni. Cu prețul ăsta. Cu 230.000, 220. Nu 280. Cum ai luat tu? Anul telefonul ce sunile. Anul de ce sunile. Cearele. Anul de că nu plec de aici. Nu plec, stai aici. Nu plec aici. Deci mi s-a firmă, nu plec nicăieri. Nu plec. Și toată lumea e 220 metru angru. Mi-ai luat 280, dar și are al tău. De ce mănăchești, băi, ofere? Mi-a luat 280 de metru ăla care ne-a făcut, care peste tot 200 angru. 220. 130, 130. Banii mei, munca mea.